Bună ziua și bine v-am găsit! Ne aflăm în Prundu, județul Ternăr și am venit să-l sărbătorim pe domnul Nicu, care împlinește frumoasa vârstă de 56 de ani. Această surpriză a fost pregătită cu multă dragoste și multă recunoștință din partea copiilor și a nepoților. Cum va reacționa domnul, aflăm în câteva minute. Haideți cu noi să-i urăm un sincer și călduros la mulți ani și să-l sărbătorim împreună. Și dacă somnul îmi vine, dorm în cârciună pe masă, mă trezesc și dau seama că vine. M-am bine v-am venit și la voastră. Și de muzică mai încet, că de muzica o mai încet, uite-ți tot mai încet. Da. pentru ce ați spus fără mine? Păi nu se trezească copia, doamnă, moare copia de mine, de n-am văzut Păi așa. iubește foarte mult, înseamnă că Păi cred. valorați ceva și valorați foarte mult. Dacă mă trebuie de fiecare dată la dumneavoastră, nu se mai nevoie să mă mai trezit, acum trebuie să afară, mă găsesc în casă. Da, da, doamnă. Să mă mai întreb acum din partea cui venim? Păi ce să mă, că dai băiatului? Să dumneavoastră și mai ales să schimbe de acolo. Ia dă-l ăla. Haideți să ne întoarcem. Dați-l mai încoace. Asta nu vine artificial, să facem altceva. Și Ani, unde mi-e, doamnă? Nu, e surpriză, Ani, nu se mai pune. Da. Crede-mă. Aveți 56 de ani? Da, doamnă. Păi dar la vrut să vă facem mai tânăr. Așa să... Cu cât ce pusasă, doamna? Ce pusasă cu 54? Ca să mă mai tânăr? Da, să știți. Gata, mulțumesc. Mai tânăr atâta, păi n-am pus toate. Ce să le... S-au uitat Hai, și tabelul. coplicele mea aici mă părăște. Păi nu e ceva normal ca să știe, nu? Doamna, să-mi veniți cu spatele acolo în ăla. Doamne, mai fac și direct. Și doamne, fac și altceva. Îmi filmași tu pe alea în spație? Hai mă, te aștept. Ai bine încoacă, nu ești. Dar ce nu mai space să vadă și cu scrămâna. Am și semnal. Da. Să-ți spun și drag, părinte, să-ți mulțumesc, nu am cuvinte, pentru povețele de bine, pentru că ai făcut om din mine. Bun și cinstit de când te știu, ai fost și ți-ai dorit să fiu un om bun și cinstit și eu, la fel ca tine, tatăl meu, Dragă tată, vreau să-ți spun că azi dacă sunt om bun și cinstit și de cuvânt, datorită ție sunt, mă. Dragă tată, vreau să-ți spun că azi dacă sunt om bun și cinstit și de cuvânt, datorită ție sunt, mă. Eram copil, mi-aduc aminte, făceam trăsnăi că n-aveam minte, și chiar dacă-ți ceream iertare, mă dojeneai aspru și tare.
Jana ta m-a învățat ce-i rău ce trebuie îndreptat. Greșelile dacă mi-iertai, din mine om nu mai făceai, mă. Dragă tată, vreau să-ți spun că azi dacă sunt om bun și cinstit și de cuvânt, datorită ție sunt, mă. Dragă tată, vreau să-ți spun că azi dacă sunt om bun și cinstit și de cuvânt, datorită ție sunt, mă. Ca între bărbați azi ven la masă, câte un pahar la noi acasă, și-ți văd în ochi mândria toată, că ești bunic, chiar eu sunt tată. Pe-al meu copil mult îl iubesc, dar când greșește îl dojenesc, că dacă îl iert n-are habar, și ce-a greșit va greși iar, mă. Dragă tată, vreau să-ți spun că azi dacă sunt om bun și cinstit și de cuvânt, datorită ție sunt, mă. Dragă tată, vreau să-ți spun că azi dacă sunt om bun și cinstit și de cuvânt, Și chiar dacă sunteți obișnuit cu surprizele, tot v-am sensibilizat, tot v-am făcut să plângeți. Și acum să vă citesc mesajul. Astăzi nu este doar o zi obișnuită, este o zi în care ne amintim cât de important ești pentru noi. Ești sprijinul nostru, liniștea noastră și omul care ne-a învățat ce înseamnă iubirea adevărată. Îți dorim din suflet sănătate, putere și zile senine pline de bucurii mici și mari. Să simți în fiecare clipă cât de mult ești iubit și apreciat. Pentru noi ești neprețuit, iar zâmbetul tău înseamnă totul pentru noi. Cu toată dragostea, copiii, Vițu și Florina. Și nu în ultimul rând, nepoții Mihai și Maria. Acum vă las pe dumneavoastră să le transmiteți câteva cuvinte. Le mulțumesc din tot sufletul și numai cuvinte, cred că știe că eu am învățat multe și cred că de-aia și ei ținea cu Domnul la mine. Ai avut Când sunt școala a treia ei. cursul, nu? Cum? A treia surpriză. A treia surpriză, da, așa este, da. Păi da. Cred că știe pentru cine face și cât sunt la ei. Și le țin dorim cu adevărat. Da. Și noi iubim. Să vede ce să mai spun și eu de Să ei le dea și ei de Dumnezeu mine. putere de muncă. Da. E de parte de noi, de toți. Eu mă bucur.